hectare au fost câștigate anul trecut de Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților. Deci averea a sporit. Căreia i s-a luat 300.000 de hectare. Nu discutăm acum despre asta. De la Cuza până la 1948. Nu face parte din istoria patriei. Resursele actuale. Plus că trebuie precizat că din 2007, de când a fost făcută această estimare jurnalistică, s-a schimbat patriarhul. Patriarhul Daniel vine de la Iași cu un model pe care vrea să-l extindă la nivelul întregii țări. Ori la Iași, după cum s-a văzut foarte bine și în reportajul de mai înainte, Mitropolia este, de fapt, funcționează ca un holding, are hoteluri, are fabrici de mobilă, are fabrici de lumânări. E un manager foarte bun acolo. Să fii un gospodar e un păcat? Nu despre asta era vorba. Problema este în ce măsură averea bisericii, constituită substanțial cu fonduri de la stat, se întoarce către credincioși prin proiecte sociale. Despre aceasta cred că este vorba. Nu contează nici modelele pe care le implementează alte țări din punctul meu de vedere. Contează în ce măsură noi ne permitem să finanțăm bisericile în maniera în care se produce în România în acest moment și în ce măsură se întorc acești bani în societate, la credincioși, prin proiectele sociale. Vorbind de istorie, secularizarea, 5 secunde, secularizarea Velor Mănăstirești făcută de Cuza este începutul modernizării României. Asta vreau să spun și eu, n-aș pune un semn de egalitate între naționalizarea din 1940. Nu, este intrarea României în modernitate, care sigur a început cu pașoptiștii. Hai să intrăm în partea asta. Cu reformele lui Cuza. Lăsați-mă să-i răspund doamnei totuși. N-am cum acum, după cele 10 minute. În cele ce urmează vom dezvălui cât și mai ales de ce primește Biserica Ortodoxă Română bani de la statul român și cât de mult influențează preoții campaniile electorale. A doua parte din averea bisericii. Există multe voci în societatea civilă care susțin că, în ciuda uriașelor surse de venit ale bisericii, cultele din România au primit foarte mulți bani de la statul român în ultimii 20 de ani. Andrei Chiper este un tânăr care a inițiat pe internet un forum de dezbateri despre legalitatea susținerii cultelor de către stat și oportunitatea impozitării acestora. Legea cultelor numărul 489 pe 2006 precizează: în România nu există religie de stat. Statul, prin autoritățile sale, nu va promova și nu va favoriza acordarea de privilegii sau crearea de discriminări față de vreun cult. Crezi că există o contradicție între ceea ce spune legea și ceea ce se întâmplă în realitate? Absolut. Contradicția constă în faptul că bisericile sunt finanțate de către stat și scutite de plata impozitelor. Problema apare în momentul în care unele culte religioase sau cultele religioase au averi deosebit de mari și în aceste condiții nu se poate justifica de ce statul, neexercitându-și anumite atribuții de contribuție pe anumite zone, care sunt zonele legal subsumate statului, direcționează banii către culte, cum ar fi educația, cum ar fi sănătatea, cum ar fi ajutoarele sociale, cum ar fi infrastructura și așa mai departe. Din 1989 și până astăzi, statul român a alocat bisericii aproape 800 de milioane de dolari. Mai mult de jumătate din această sumă s-a dat în ultimii 3 ani. Vorbim despre ani de criză. Discutăm de niște organizații private. Orice organizație privată ar trebui să se finanțeze fie prin serviciile pe care le oferă, fie prin donațiile credincioșilor. În slujbă trebuie 1000 de lei, trebuie să eliberați chitanțe pe ei, 500 corul și 100 cântăreții. 600 cântăreții. 1600 de lei. 1600. Contribuțiile care sunt și pentru cor și pentru... Este 100 de lei la cont, pe care vă dăm chitanță, și 1000 de lei în cea respectivă, pe care primiți chitanță de asemenea. Deci 1000. E 12 milioane, asta înseamnă și corul. Și corul. Da. Și fără cor nu se poate. Putem fără cor. Fără cor e 10 milioane, deci 2 milioane e corul. Este vorba de faptul că pe primele locuri apare biserica, pe ultimele locuri apar politicienii și atunci este simplu, n-ai făcut decât un lucru în mod firesc, să faci eforturi să sari de pe ultimul loc pe primul în mod legitim, în mod just.
Ori cel mai simplu e să faci saltul ăsta lipindu-ți imaginea ta de cel care este pe primul loc. Dacă Biserica Ortodoxă Română chiar are așa de mulți aderenți, nu văd motivul pentru care permanent apelează la sprijinul statului. Una din două. Ori nu are aderenți, ori are aderenți și ia banii și de la ei și mai vrea și bani de la stat? Dacă eu nu cred în Dumnezeu și nu țin de niciun cult și statul mă impozitează la fel cum impozitează și pe cei care țin de un cult sau altul, de ce statul din banii mei să finanțeze bisericile folosindu-se de banii ăștia cei care merg la biserica respectivă? Sunt contribuabili care n-au nevoie de medic, dar plătesc totuși asigurările medicale. Acest argument nu ține din următorul motiv. Eu contribui la sistemul de sănătate și nu beneficiez azi. Dar mâine, fără alegerea mea, s-ar putea să mă îmbolnăvesc. Și atunci cineva va plăti pentru mine. Poate contribuția mea nu este suficientă. Într-un cult nu mă duc fără alegerea mea. Eu aleg să fiu într-un cult sau nu. Ține de propria mea alegere. Cultele recunoscute oficial în țară primesc fonduri pe 3 mari căi. În primul rând, salariile preoților sunt suportate de către stat în procent de 65%. În cazul parohiilor mai sărace, care reprezintă un sfert din total, se primește chiar 80% din salariul de la stat. În al doilea rând, atât Secretariatul de Stat pentru Culte, cât și Ministerul Dezvoltării Regionale și Turismului alocă în fiecare an sume consistente de bani pentru ridicarea de noi lăcașe de cult sau pentru renovarea și restaurarea celor existente. Dar cea mai contestată măsură este dotarea bisericilor cu obiecte de cult din banii statului, deși cultele au monopol pe fabricarea și comercializarea acestora. Mai concret, cultele încasează bani vânzând icoane și candelabre, inclusiv statului, după care le primesc gratis înapoi. Deci acești episcopi mitropoliți sunt asimilați ca funcție cu subsecretarii de stat și au salarii de până la 70, 60, 80 de milioane pe lună. Avem, pe de o parte, această contribuție la salariul din partea statului, care este o combinație între ajutor de șomaj, ca să zic așa, și pomană de partid, pentru că e și juridic o chestie foarte, foarte neterminată până la urma urmei. Iar, pe de altă parte, avem contribuția pe care preotul o obține nemijlocit de la credincioși. Reprezentanții Bisericii Ortodoxe susțin că finanțarea primită de la buget este urmarea unei mari nedreptăți făcute de statul român în urmă cu 150 de ani. Se întâmpla pe vremea lui Cuza Vodă, atunci când au fost secularizate averile bisericii. Drept compensație, pentru că biserica nu mai avea proprietăți din care să se susțină financiar, statul român a promis și a oferit contribuție financiară atât pentru salariile preoților, cât și pentru ridicarea a noi lăcașe de cult. Această tradiție durează de 1 secol și jumătate. Numărul angajaților Bisericii Ortodoxe Române depășește 30.000 de persoane, după evidențele pe care le avem, dintre care un număr destul de important nu beneficiază de sprijin la salarizare de la stat. Biserica Ortodoxă Română, per ansamblu, prin toate unitățile ei de cult, are aproximativ 17.000 de preoți și diaconi și un număr similar de cântăreți, paraclisieri, muzeografi, personal neclerical, dintre care o bună parte din aceștia sunt călugări. Dacă statul român recunoaște preotului un rol benefic în societate, așa cum recunoaște polițistului sau pompierului sau asistentului medical sau medicului, este firesc să-l și plătească pentru acest fapt. Este vorba de statutul pe care preotul îl are în societate, un statut pe care și statul trebuie să-l respecte, ori cea mai evidentă formă de respect este și această formă de salarizare. Nu avem o independență financiară. Deci este clar că nu reușim să dezvoltăm activitățile decât dacă am intrat într-o stare de conservare. Am reduce foarte mult din cheltuieli, din personal și am rămâne în mod sigur, într-o formulă nesatisfăcătoare și pentru societate, dar și pentru răspunderea noastră față de proprii credincioși și față de Dumnezeu. Dar altfel, la nivelul activităților pe care le desfășoară Biserica în prezent, sprijinul statului este o necesitate, dar noi considerăm că este și o obligație. Biserica Ortodoxă Română are o relație privilegiată cu statul? Nu.
Atunci de ce este susținută financiar? Este firesc, este o biserică majoritară, ori dacă nu uităm că majoritatea credincioșilor care sunt ortodoxi sunt în aceeași măsură și contribuabili către statul român, este firesc ca sprijinul statului către biserică să se întoarcă în același procent în care și vine. În anul 2010, de exemplu, sprijinul statului către culte a fost doar 0,4% din bugetul de stat, ceea ce considerăm că este o sumă foarte mică, care nu reflectă nici pe departe folosul social pe care cultele îl aduc prin activitatea lor și nu reflectă, iarăși, nici pe departe valoarea activității, dar și a bunurilor expropriate la secularizare. Pe lângă bugetul stabilit anual de stat pentru culte, sumele se suplimentează atât de la guvern cât și de la consiliile locale. Ba mai mult, aproape toate regiile autonome sponsorizează în special Biserica Ortodoxă pentru diferite proiecte. Cu alte cuvinte, banii de la stat curg din toate direcțiile. Anul trecut, prin HG 214 din martie 2010, 14 hectare de teren s-au trecut în folosința gratuită a mănăstirii Pudna din Arhiepiscopia Rădăuțiului. Apoi, printr-o altă hotărâre de guvern, 263 din 2010, 2 milioane de lei au fost direcționați către Arhiepiscopia Caransebeșului pentru continuarea lucrărilor de construcție la una din bisericile din zonă. Prin hotărârea de guvern 417 din aprilie 2010, Secretariatul de Stat pentru Culte și-a văzut bugetul suplimentat cu aproape 19 milioane de lei. Bani ce au fost ulterior direcționați către construirea și repararea de biserici, în condițiile în care România făcea față unei crize economice puternice. De 2 ani de zile, Guvernul României nu a mai alocat copiilor din școlile din România acea bursă socială care se dădea copiilor provenind din familii cu venituri mici. Era o bursă de 50 de lei, 500.000 de lei vechi, care era extrem de importantă pentru copiii din familiile sărace. Sunt foarte mulți copii, și eu cunosc câțiva, care au renunțat la școală din cauza lipsei acestei burse. De 2 ani de zile acești bani n-au mai fost dați, guvernul nu i-a mai prins în buget, nimeni nu a obiectat pe acest subiect, nu s-a știut, s-a tot sperat că banii aceștia vor reveni, n-au revenit, suntem în 2011, din 2009 acești bani nu s-au mai dat. Ori pe 9 februarie 2011, într-o ședință de guvern, guvernul a alocat pentru construirea Catedralei Mântuirii Neamului, din fondul de rezervă al statului, suma de 10 milioane de lei noi, însemnând nu știu câți lei vechi, cam 200.000 de euro, bani cu care, după opinia mea, ar fi acoperit cam 10 luni de zile bursele sociale ale copiilor din școlile în România. Cu toată criza, la sfârșitul anului 2010, în decembrie, guvernul a mai emis încă 3 hotărâri de guvern prin care se direcționau clădiri și terenuri către biserică. Prin hotărârile de guvern 1215, 1216 și 1299 din decembrie 2010. Biserica a cerut terenuri destul de mari și destul de multe în Buzău și s-a acceptat pentru a face cimitire. I s-au acceptat cererile, biserica a făcut cimitire, mai multe cimitire, biserica taxează omul care se duce, cetățeanul care se duce să ceară un loc de veci, este taxat, biserica primește banii respectivi și bagă în bugetul propriu al bisericii. Prin urmare, Consiliul Local a dat gratuit un domeniu public bisericii în mod ilegal, biserica îl folosește scoțând bani din el, iar banii aceia nu se întorc sub nicio formă la stat sau la altcineva. În plus, cultele au parte și de foarte multe facilități fiscale menite să le sporească veniturile. Un act normativ din 1992 prevede dreptul exclusiv al cultelor de a-și produce și valorifica obiectele de cult proprii.